Piața Victoriei cu Cristian Tudor Popescu și Adriana Nedelea la Europa FM. Să ia așa, da? Cu gestul religios, cu gestul cristic, popa, să ia apă în căușul palmelor și să îi dea drumul de 3 ori pe capul copilului sau adultului. Ce are acest gest? Nu e un gest corect din punct de vedere religios? Este. Okay. Și blând, și atent. Și blând, și atent, și exprimă mult mai bine esența botezului, nu? Pe când gestul ăla de a băga omul cu capul sub apă, ăla este un gest brutal. Din câte aud datele anchetei și din ceea ce știm cu privire la spital, acele aparate din salonul respectiv erau noi. Toată lumea spune lucrul ăsta. Erau da, instalațiile noi, verificate. Totul era nou acolo. Deci nu a fost o problemă tehnică acolo, tehnologică. Nu a fost nici o problemă medicală. A fost, din câte se vede, din ce în ce mai clar, o problemă de procedură. Există în fiecare popor, în fiecare țară, există niște oameni cu minte puțină. Acesta este un adevăr. România nu face excepție. Doamna Șoșoacă se duce țintit către acest electorat. Da? Oamenii cu un discernământ foarte redus, care nu sunt în stare să facă distincții, nu înțeleg lucruri, de pildă nu înțeleg un lucru elementar, pentru că altfel n-ar mai băga în seamă pe doamna Șoșoacă. De COVID nu vom scăpa niciodată. Cel mult, obiectivul este să-l aducem la nivelul gripei. Da? Deci să-l avem acolo cu vaccin, cu mortalitate, cum și gripa are mortalitate, cu vaccin, cu tot, dar, sigur, în niște parametri care sunt suportabili, să putem controla. Putem controla, nu supraîncarcă sistemul medical. Asta este. Din câte aud datele anchetei și din ceea ce știm cu privire la spital, acele aparate din salonul respectiv erau noi. Toată lumea spune lucrul ăsta. Erau da, instalațiile noi, verificate. Totul era nou acolo. Deci nu a fost o problemă tehnică acolo, tehnologică. Nu a fost nicio problemă medicală. Piața Victoriei cu Cristian Tudor Popescu și Adriana Nedelea la Europa FM.